Bine v-ați regăsit la un episod la un nou serie pe acest canal de aceasta, vom începe serie de Minecraft, Bad sau tutor de Bronze Kid, țăganu. Ce faci, boss? Bine. Ești pe zonă? Dă și Stai mie. să văd dacă îmi filmează. Și tu filmezi, mă? A, dacă îl face. O să aveți și canalul lui de edituri în descriere, ca să vezi bă la el. O, bă, deși să mă plătesc că-ți fac reclamă. Și antenă, acopere patul. Acoperă-l tu, eu mă duc în mișc. Și nu uitați dacă mai vreți din această serie, nu uitați să butonul de like, având în vedere că am dat și eu MVP aici pe Hypixel. Ce zici, mă, să-mi cumpăr și eu? Doar azi mai. A fost, doar azi mai în weekend a fost, atâta. A, Ok? vii tu iei emeraldele dacă e. Da, nu cine știe ce vin pe asta, doar trebuie să zbor și să votezi unele chestii, știi? Ba, 1000 FPS oricând filmez. Ce? GG. Serios? Dar Da. tu vorbesc cu Lebi modul? A renunțat la el, nu mai filmez cu Lebi modul, că mie să nu mai facă lag din cauza modului, că mai sunt undeva unele chestii unde mai face lag din cauza modului, știi? Ok, gold swords și du-te să faci... What? Ah, Nu a fost al nostru. Ok, bine. Poți să vii până în mijloc, te rog, cu o sabie? Până în mijloc. Vino înapoi, că eu fac aici, la pat. Ok. Chiar că să te bați cu ce ai. Da, l-am bătut. Da, au căzut emeraldele. Las că fac acum rost de 6 emeralde. Mamă, 3 diamante. Da, dacă poți să vii să-mi aduci o Fac sabie. faza aia cu It's a Trap. Era scad. Adu-mi o sabie, te rog, că mă Dar bag cu... n-am din ce să te aduc, stai. Stai să fac aici cu prima cu It's a Trap. Așa, It's a Trap și atât. N-am cu ce să aduc sabie. Sorry, bă, dar n-am ce să fac. Bun, hai să mă să diamantele. Am 5 emeralde. Vino acasă. Stai să mai iau unul să-mi fac armură de diamant. Să iau diamantele astea. Mai aștept încă un diamant aici. Să le iau pe toate. Ok. Poți să vii să mai ai din emeralde, că eu... Ia-le pe toate, mă, și vin acasă. Nu, că mai sunt 2, dar mă duc ca să nu mor. Hai, vin acasă. Vezi că am 4 iron. 4. Ai acoperit patul? Da. Vezi să putea să vină unii la noi. Vină mai repede acasă. Așa. Exact, boss. Mi s-a buguit. A, gata? F3, gata. Nu știu, mi se vede o parte din mapă albă câteodată. Câteodată, exact. Hai, fă-ți aici. Vei, uite ea. Ia astea. Ia astea, mă. Acum, bă, dar fă și mermură. Așteaptă că mă duc imediat. Bă, vine ăsta! Așa, l-am Ai bătut. bătut? Da, bine că avem fața asta cu It's a Trap. Dacă nu era catul ăsta... Stai să iau Da, niște... stai să mai fac un cu It's a Trap. Wood. It's a Trap. Reinforce armor. Stai că vezi că am pus protection pe armură. Pune și tu pe aici cu ceva. Să nu vină pe ăștia să punei. Bun, mă să iau emeralde? Hai că mă să iau emeralde. Avem protection, da? Să iau emeralde să putem să fac și armură de diamond. Vezi să nu mai vină ăștia la noi pe insulă. Știi? Nimeni. E bine, bă. Hai. 2 emeralde. Cât trebuie să fac armură de diamond? 6. 4 și încă 2 mai trebuiesc. Ce șmecheră e textura asta, mă, cât și-aș ferice. Ce textură, boss? Faithful pe Sabimini. Gata, 6, exact cât îmi trebuie. Și ca țintă ai un fel de... Bă, aici mi fic la geampuri aici. Faithful Default, numai cu Sabimini și... Vezi că vine. A, ba, nu, tu ești, că ai armura de diamond și ai zis că e cineva, vine cineva la noi pe insulă. Bă, să fac și chestia cu sharpness pe sab. What the fuck? La fac bar, vezi că dă unul cu de la noi. Da? Da, bă, e periculos. Nu mai să îndrăznească. Dă la noi, fiant, ai grijă. Că eu o să dau și unii la așteaptă. Doar o leacă să îmi fac... Na, mai trebuie un diamant. Să-mi fac aici sabie de armură de diamond. Să vadă el ce se întâmplă cu... Să vadă el ce o să pățească de la mine. It's a trap. Să vadă el ce pățește. Dacă se apropie de pătutul nostru, nu-i așa? Mhm. Să vadă el.
Bă, fii antenă, dă-mă asaltul pe blue, când îmi zic eu, da? Ce? Dă-mă asaltul pe blue, când îmi zic eu, da? Ca să ducem pe băieți, gata. Vezi că o să ai și arnes pe sabie. Ok. Cât ți-ai de diamond? 4. 4 diamante? Stai că cumpăr un fireball și mergem să dăm pe Păi cine asta vrem. zic. Ia ironul ăla tot ăla și câte un fireball? Hai că iau și un fireball. Am două. Hai, Să hai, hai cumpăr... că iau și Am două. cumpărat un golden apple, în caz de orice. Hai, stai că... Da, Așa, ține tu golden apple, câte un fireball? 40. Mai trebuie că... Două. Dacă... Fii antenă. Stai, gata, acum așteaptă-mă să vin și eu, fii antenă. Primul dau eu, pe aceea vii tu, da? Stai, dar mergem pe albastru? Da, pe albastru, stai. Unde Hai. e? Bă, stai unde e? La utility? Gata. Da. Gata, hai. Vezi că mi-am mâncat golden apple-ul? Hai, dai, stai că dai pe ei. Dă cu fireball-ul. Fireball. Pum, pum, pum. Nu, că vezi că o să sari în void. Hai și eu. Bă, să mor eu dacă am văzut chestia aia. Gata, le-am distrus 4. Mă bucur. Să nu vină și ei la noi. Gata, bă, i-am distrus pe băieți. Gata, Bravo. i-am distrus. Iar mi s-a Perfect. buguit. Perfect, ok, am distrus blue, băieții grei, băieții răi. Dar cum ne-ai căzut mai reuși să cazi? Și ai venit o Era fireball. acolo. Erau două blocuri sparte și nu le-am văzut. Dar mai ai buguri de astea? Da, mi se vede mapa albă. Am înțeles. Și ai să că eu spun unul poți treci mine. Eu spun 11 și... 11 te ia Egal. Da, știu. și e 19. Uite, vezi? Ce? O să te uiți pe filmare să vezi cum se vede. Am înțeles, bine, bă. Ce putem să facem? Noi avem 2 diamante. Locked. Mamă, mi-a trecut un fireball pe fața ochilor, l-a dat unul de la MOV. What the Da. fuck, chiar primesc mesaje pe Steam. Forge. Iron Forge. Mă, adică Iron Forge? Mă rog, nu vreau. Cumpără șarnă și armură. Am pe cumpărat și Arnes și armură. Ți-ai cumpărat sabie de diamant? Da. Hai că fii antenă, bag asta în chest. Și hai pe green, dăm asalt pe green? Asalt? Așteaptă, nu mai dă momentan. Hai să dăm, că nu vreau să țin episodul ăsta mult. Stai. Ok, dar... Dacă pierdem, mai e. Tata de sinu. Fii antenă, asta să vin și eu, câte fireball-uri ai? Mamă, bă, câte diamante sunt aici? 3, hai că le iau. Ok. Și nu uitați dacă mi veți episod în această serie de Bad Wars, nu uitați să apăsați butonul de like. Așa, bă. Îți doi de la Pink, ajutor. Unde? În centru. Lasă, vină acasă, că mă piși pe ei. Ca în 6 diamant. Stai aici acasă, am fireball, mă piși pe el de urgent. Fii atent. Vezi că vin. Dă-ni. Au hack, are hack-ul de la ei. Are hack! Au hack, bă! Bă, au hack! Bă, au hack! Cum dădeau ei așa? Hai, bă, hai că poți. Bine, bă, cătă! Bine, bă! Bine, bă, cătă. Hai că ai jucat bine. Bă, dar unul de la ei au hack, frate. Au hack. Nu hacker la ei. N-ai văzut cum dădeau ăla? Ai văzut, mă? Cum dădeau ăla? Bă, eu am căzut jos, că nu vedeam, era mapa albă, ce mă enervează, bugul ăsta, numai pe B doar se întâmplă. 6 emeralde. Serios? 19. Bă, nu te mai aud. Serios? Bă, Da. ce ai făcut, băsulică? Stați leacă. Are probleme. Bă, Da, mă. Da, chiar trebuie să-l sun că are probleme la Windows. Scuze că s-aude tare, dar are probleme. Mă auzi, mă, acum? am spicase netul, da. Nu-mi picase netul, what the fuck, îmi vedeam, mergeau playerii. Hai, cam 2 emeralde. Bă, dar mod neco fac. La mine? Da. Uite că și Mie acum nu. mod. Te-au scăpăzit puțin atât. Dă mod neco. Frate, mod neco e nașpa. Să vorbim mai încet, ce dracu. Hai, bă, mod neco, ce pula mea. Iar a what? venit unul de la Purple și cere bătaie. Cere? Da, i-am dat-o. Deci ne dau target. Am 7 diamante și 2 emeralde. Hai să dăm asalt pe green. Așteaptă să îmi fac sabie de diamant și... Sau pe purple. Pe purple. Hai pe purple. Lasă puțin. Ba nu Îmi fac- purple-ul, așa spincă. Pinculeț. Pink. Vezi că dă cu... Mă duc pe green? Hai pe green.
Băi, mă duc pe Hai, green. am 4 emerald de la mine. Du-te de acasă. Hai pe green, ce merg. A, uite unde de la green. Dar n-au drum, pișații. N-ai ce face dacă n-au drum. Dar poate nu vine cineva la noi. Uite unde de la pink, fii antenă să-mi bag cioca masă. Să-mi vezi ce e. Ia vină boss încoa, ia vină boss încoa. Ia vezi ce e sprint acum. Nu are hack de e slab de dracu. Știu că e slab, dar nu știu ce ziceai că are hack. Avea unul. Bă, what? Uite-l. Avea unul care, bă, de la care împinge și atât. Bă, hai la ăștia, hai. Mergem la ăștia. Uite, are băți iar. Bă. Hai, păi. Hai, păi. Te măcar mai opat? Iar am căzut. Bag piciorul. De să că i-am încurcat unde sunt ei. Fii antenă, băgați-i să-ți bagi. Hai, bă, ce ai făcut, bă, Paule? Eu nimic, eu n-am murit momentan. Fii antenă. Dar am murit eu. Tu. Dă că-mi iau și eu altceva. Stai. Băgați așa. Ești picior. Ice Fish, ce e ăsta? Am Breaking 1. De când mă vă prostii? Ia să-mi cumpăr și un Ice Fish. Hai, bă. Bă, le spar patul la ăștia și nu mă văd prostii. E un snowball, frate. Ice Fish-ul ăsta îmi da 50 de euro degeaba. Și? Îl arunci și doar îți dă knockback și te aruncă din mapă, atât. Hai, bă, am încercat să le spar patul la ea, dar se face să nu târnăcopuri bune. Târnăcoape bune. M-au aruncat din mapă. Dă-mi doi aia, dă-mi 2 gold. Dă-mi 2 gold, bă. N-am. Care e asta, mă, care să plimbă pe aici? Dă-mi 2 gold. Eu un admin de la Așteaptă. Pixel. Ce te interesează pe tine? Dacă vrei, ia sabie. De gold? De... N-am nevoie de sabie, în pui mei. Dă-o și pe aia. Bă, să-i batem pe ăștia. Hai să-i batem, bă, că-s slabi. Hai că merge Stai, acum, cât un mă, târnăcop? mișcăm. Cât un târnăcop? Nu știu, 12 gold, ceva gen. 12 gold, stai că mi eu. Sprav, mă, îi batem de... Dacă vreau un târnăcop să-i batem în pui mei, că au chestii de aia și nu poți da cu asta de lemn, e greu. Au. Bun, hai să vedem aici. Târnăcop. 8 gold, mi-a luat unul de aer, la Akbar. Așteaptă-mă și pe mine. Am acum după ăștia ce poate să facă mie 2 piste Stai, mă, slăbani. puțin. Am că Ai slăbani. cumpărat fireball-uri. Nu. Vino că-ți fac și... Am un nou emeralde. Hai, trece acasă. Și fă și mie sabie de diamond. Ok. Hai, vino. Hai, acasă. Să faci sabie de diamond. Bun. Da, bă, câștigăm oare meciul ăsta? Hai că-l câștigăm, bă. Așa, Cătălin? Câștigăm. Da, mă, dar noi câștigăm orice meci. Păi, nu, da, nu. Hai, n-am și mie o sabie de dăm și fireball-uri și dăm Allahu Akbar pe ei. Mersi, bă. Dăm Allahu Akbar pe el, da? Da, așteaptă puțin, așteaptă. Ok. Hai. Patru. Poți dai de la cu... Dă tu, cu datare. Tu tare. Dai de la... Sunt două emeralde. Stai așa, să-mi iau și eu un Fireball. târnăcop. Stai că mi-au un fireball acum. Eu mi-au 2 fireball-uri. Am de 2 fireball-uri? Nu cred că am. Fuck. Eu am luat unul. Nici eu nu mi-am dat. Și eu la fel unul. Hai, mergem pe ping, da? Hai, da. Hai, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nu iei nici în minereu. Da, exact. Fugim. Ești ping, da? Da. Aia am distrus. Eu i-am distrus pe amândoi. Păi, hai pe pinculeț. Pinculeț, where are the pinculeț? Uite-l pun la pinculeț acolo. Hai pe aici, vino pe aici. Stai. Bă, fugi acasă. Nu ne distruge ca și lemn. Bă, fugi. Îmi ieși gura lui. Crede-mă că nu ne distruge ca și lemn. Triggered. Hai. Vezi dacă ai fost prost și l-ai și dat. Pune un bloc aici și gata. Wow, hai. Pune un bloc aici. Hai. Hai să dăm tare. Hai să dăm tare pe ei că n-au șanse. Nu-mi luau diamantele.
Hai, dăm tare pe ei că n-au ce ne face. Mai suntem noi red. Stai puțin să mănânc și golden apple-ul. Ha, mă, te piși pe el. Bă, te ajută. Te ajută, dar hai să-i batem. Hai. Mergem pe green? Dar green n-are Nu, drum. pe pink, pe pink. Ăla de pink. Let's, aule, unde sunt eu? Ești tu. Hai, Vin cu a. hai pe pink, uleț, pe pink, uleț, pe pink, pe pink, uleț. Hai, sprint pe pink, uleț. Hai. Hai, distruge. Te ține. Hai, ține-mă. Poți să-i bați pe toți? Da, mă, că n-au sabii. Mamă, mi s-a blocat mouse-ul. Hai, poai, bate. Hai, bă. Rip. Gata. Hai, mai suntem... Cât mai sunt? Hai să dăm target pe restul. Hai că suntem bazați, hai să dăm target. Target și câștigăm meciul. Eu n-am pickers. Serios? Da. Hai să dăm target. Poia. Hai să dăm target, bă. Da. Hai meu target, am eu pickaxe. Asta că am eu pickaxe. Au, Nu mai... admin de la Hypixel. Mai e red, mai e blue, green. Și atât. Green suntem, nu eu sunt yellow. Am căzut jos. GG, mă duc să dau target pe unii. Dar n-am pe cine. Iau emeraldele și vin acasă. Da, să-mi fac și mie o sabie, știi? 3 emeralde. Mai trebuie un emerald și să fac săbiuță. Fucking. Ne-au răzbunat pe ăia. Mamă, câte emeralde s-au aruncate pe aici. Uleu. 7 emeraldi. Unde băi e la nostru? Casa noastră. Stai, pe câte ceancuri sunt? Eu nu știu, nu știu. 4 sunt? Ai destul de ok. Destul, bine zis. Bine zis. Păi nu-ți trebuie mai mult. Am 4 diamante, frate. Să nu cadă în voi, dar asta e singura mea speranță. Stai, cumpăr fireball-uri acum. Bă! Mm. De sus nu cred că 4. Ba nu. Ah, uite 4, nu mai vedem 4. 3 fireball-uri. Vrei să diamond? Logic. Ia. Hai. Iau. Păi, Hai păi, pișeam și păi. Hai, dai. stai că Da. n-am blocuri. Stai să... Hai, am meu, ia-le pe astea. Ia-le. Hai, cam eu, lasă-le pe piși. Ia-le rapid, hai. Assault. Hai, înainte. Assault, boss. Ok. Nu e niciun minereu, assault pe ei, da? Da. Hai. Pe ce mergem? Zic, pe ce mergem, bă? Green. Hai, Pe green, pe hai. green, nu. Exact. Hai să vedem cum facem drum către green. E complicat. Sau complicat. Ia zi, să zici că se uită, da? Da, nu se... Nu dă nimeni? Hai. Vezi că este aici. Ok, hai. Hai, vezi care arc. Hai. Dă. Hai că te țin. Da, mă. Sparge-l. Sparge-l. L-a spart. Da? Bine, bă. Hai înapoi pe insulă. Bine, Mamă, dar distrugem pe ăștia. Hai. Mușcăm din ei. Ah. Hai să cumpărăm și Lasă, hai mă să-i batem. Hai pe blue. Hai mă după blue. Stai să mai cumpăr de-alea. Mă piși, băi. Uite, hai pe blue. Mă pe blue. Eu mă duc să-mi cumpăr și emeralde. Mă pe blue, vină pe blue. Mă duc la blue. Vezi că eu nu sunt la blue. What? Am avut fucking frame drop. Mă pe la blue. Nu sunt la blue, m-am dus pe insulă. Mă bate ce cu așa pe la blue. Hai că-i ba, știu că ești bun tu. Cât deasupra aici la ei. Stai, să cumpăr Prostii, da. În sus. Și nu știu, și nu mă văd prostii. Am 2 emeralde. Și bine, bă, când mă văd Și eu. prostii. 2 enderpearl. Mă văd prostii, bă. Vină pe blue, că eu sunt aici undeva și nu mă văd. Da, fuck. What?
Acum vin. Hai pe blue, hai pe blue, vină pe blue. Vină pe blue, vină pe blue. Hai la În blue. ce parte sunt? Nu știu, uite și tu, vezi unde e blue. Vezi că... Blue? Da, mă, blue. A, Unde era aveam- green, unde era green, vino, că eu sunt deasupra undeva și dă unul cu arcul aici. Mamă, ce bug enervant. Bă, dar numai pe minigame-ul ăsta se întâmplă. Pe altele nu. Hai, bă, vii? Hai că te văd. Sar pe ei? Hai să te vii și tu sar. Stai. Eu sar să le... Tu te bați cu eu sar să le distrug patul. Ai sabii bună? Da, de Diamond. Hai. Hai. Hai, dai-ne. Gata. Rip. Bate pe ei, bă, după unde, da? Marș. Hai, gata, mă. Cine mai e? Aoleu, am căzut. Cine mai e? Cine mai e, mă? Redu. Redo Redo și și Grai, Geiu. Redu și Geiu. Mă întreb de emerald, vin acasă de emeraldul. Sau mă piși pe el de emerald. Îmi iau sabie de Vezi emerald. că ai o sabie în chest. Care? Ah, ok, perfect. Îmi iau blocuri și mergem pe ei, da? Da. Îi distrugem, da? E că terminăm meciul ăsta mai repede. Mai stai să mă uit de cât timp filmez. Să de cât un târnacă bună să mă trebuie 8 gole de... De 21 de minute. Bă, n-am 8 gole, ești prost. Ești prost. Nu știu cu ce filmez, mă. Eu filmez cu obiect clasic. Și la fel. Că Bă, frate, studio nu merge să filmez. ți-ai făcut setările lui Zenk? Nu. Am niște setări cu bitrate 10.000. Eu mi-am făcut ceva miseta din... Mi-am făcut Da, ceva... da, eu n-am PC cum ai tu sau al lui Zenc. Și Exact. am PC pe AMD. Hai, Cât dai. ai bitrate-ul? Bitrate-ul 35.000. Aia și eu am 10.000. Hai Da, pe... Mă ia mă de... filmez 720 în 1060 FPS-ul. Pe ce mergem? Adică mie nu mi se văd pixel pe Minecraft. Hai Pe ce pe mergem? unde... Pe cine vedem. Pe cine vedem? Păi pe cine vedem? Mă vedem pe nimeni. Uite greiul. Mamă, iau doar lemn. Serios? E easy. Caut doar lemn. Stai să vin și eu. Fă drum, dă-te al păpăi. Dă-te al păpăi. Fii antenă, stai că... Nu se duci încă la ei, stai să vin și eu. Așa că în echipii distrugem apă noi. Ok. Te că vin și eu. Fii antenă. Hai, talpă. Moare. Hai, distruge-le patul, distruge-le că-s băieții. Mă ocup eu de ei, hai. Tu omoară, că îi fac aici. Hai, bă, ține acolo. Omoare-i. Și... Bă, te-au omorât? Nu. Gata, zrip. Gata, mai sunt. Gata, hai. Mai sunt ăia. Hai, cine mai e? Asta pe ei? Exact. Da, Red. ce s-au făcut aia? Cum, bă? Stai că o să le distrugă 4 în 54. Lor? A, nu. Nu știu în cât timp să distruge patul. Trebuie să văd cât timp filmez. Filmăm de 20 de minute. Știu, bărbă. Ok. Puțin. Ok. Filmez pe 6 besim, frate. Ia emeralde. Și așa, eu nu știu dacă să-mi înregistrez și vocea sau chestii de astea. Hai, bă, să vedem cum facem cu ăștia. Ia și o arc. Bă, hai să luăm ender pearl-uri, că n-au șanse, dacă n-avea... Da, sau și fireball-uri. Știi, dăm multe, strângem, dăm multe. Și zrip. Da, eu merg la Aqua să mai iau din minereuri. Exact. Tu te duci la noi. Iau și diamantele. Da, poate mai faci Protection 4, că-s 12, am făcut eu Protection 3. Da? Protection 3, da. Ok, hai să luăm toate... Am 15 diamante, frate. Stai că vezi că eu am pus în... Eu am 28 de emeralde. Câte emeralde ai? 5. Eu am Am 28. de ăsta, și de ăsta, atâta. Hai, talpă pe ei, mă piși pe ei. Stai. Hai, mă, frate. Cumpărăm... Am cumpărat. Hai, talpă pe ei. Eu n-am cumpărat fireball-uri, știi? Hai, ne vedem la Red.
Eu dau undeva sus, că știu unde, o săltătoare sus. Și sau cu shift-ul și eu aștept să vii și tu. Ok. Quality. Chiar dacă îl pierdem aia e, măcar am mai să finale, știi? Da. Mamă, dar s-au acoperit proștii acolo să moară Veta. Stai că eu să cumpăr niște Enderpearl. Să Hai vedem, că 30 de ajuns. îmi dai și mie unul. Da. Să vedem cum ajungem la pe insulă undeva mai bine, să le ducem și Stai să patru la. cumpăr două golden apple-uri. Hai, le aștept aici. Ești deasupra lor? Nu. Nu pot să pun, nu pot să mai pun blocuri, fac. Am 19 diamante, fac, bă, mi-e frică, dacă mor. Câte? 19 diamante, dacă mor cu diamante. E, Da, aia unde e. ești? Eu sunt la red, aproape de red. Unde e redul? Uite-te și să vezi. Bă, dau cu ender pearl, hai mai repede. Stai puțin. A, gata, cred că știu. Bă, mi-a distrus ăla. Dai cu fireball-uri. Dar mi-l-a distrus. Ah, Dai cu ender pearl, hai, ala, fac bar pe ei. l-ai ratat. Nu, taci. O să... Ba, am căzut din cauza lor, bă. Bad distraction în 3 minute. Ok. Mă piși pe ei. Dau la golemuri. Du-te, hai că vin și eu acum, rapid. Dar n-am ender pearl, cât un ender pearl? O, berebe, mă duc, berebe, vin imediat, mă duc să fac până la baie, berebe. Da, am bătut. Easy. Și cam atât a fost pentru acest episod. Eu vă las. La revedere. Pa. I-am bătut și am și încheiat. Gata, gata, ai putut? Da, și am și încheiat. Serios? Da. Stai. Vezi, stai și tu la edit acolo în partea în What? care am zis. Ok, băieți, pe cam am succesul din Minecraft Bedwars. Am fost pe la baie că nu mai puteam. Pe final am fost la baie. Bun, băieți, dacă v-a plăcut acest, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe, fost pe orice, sigur, ne revedem data viitoare. Pa, pa!